Ok. Și urmează o piesă pentru mama colegului meu de aici, Tudor. Da, o cheamă Narcisa. Pentru Narcisa e piesa asta. Am compus-o când el a plecat într-o vară în Italia și am crezut că era acasă, am trecut pe la el numai maică-sa și am compus piesa asta după experiența respectivă. Sună în felul următor. Eu și mama ta ne iubim de o lună. Ne-am făcut un plan să fugim împreună. Nu încerca să-ți bagi de vină, mai bine aruncăm cheile de la mașină. Oh, da, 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 fu cu mama ta. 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 Da. Tu erai plecat la Counter-Strike, eu cu ea ne puneam poze pe high five. Va fi dureros, dar vei afla cândva cum ne făceam de cap în camera ta. Eu și mama ta ne iubim de o lună. Ne-am făcut un plan să fugim împreună. Nu încerca să-ți bați de vină, mai bine aruncăm cheile de la mașină. Oh, da, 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 cu mama ta. Și nu-ți vine să crezi, cu mama ta. E real tot ce vezi, cu mama ta. Și nu-ți vine să crezi, cu mama ta. Da. Sentimentele pure se întâlnesc tot mai rar și mă bucur profund că am găsit-o în final. Ce prezență discretă, ce aspect diafan, iar răspunsul dilemelor pe care le am. Exagerat un pic. Eu și mama ta ne iubim de o lună. Ne-am făcut un plan să fugim împreună. Nu încerca să-ți bați de vină, mai bine aruncăm cheile de la mașină. Oh, da, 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 fu cu mama ta.